Ne bucurăm din suflet să fim alături de dumneavoastră la cea de 14-a ediție a Festivalului Național de Interpretare Lăutarul. Mă bucur tare mult că și în acest an sunt gazda alături de domnul primar, de domnul Cristian Nedelcu, acestui festival. Îi mulțumim din suflet domnului președinte Constantin Rădulescu pentru că ne este alături la fiecare festival aici în județ. Îi mulțumim pentru că este un păstrător, dar mai ales un iubitor al folclorului vâlcean. Merită aplauzele dumneavoastră pentru prezența aici la Drăgășani. Vă mulțumim, domnule președinte, pentru prezență. De asemenea, îi mulțumim încă o dată domnului primar Cristian Nedelcu pentru găzduire, pentru ceea ce face pentru dumneavoastră aici în orașul Drăgășani. Și în ultimul rând, mulțumim Centrului Județean pentru conservarea și promovarea culturii tradiționale Vâlcea, domnului președinte Alin Pavelescu, membru al juriului la cea de-a 14-a ediție a Festivalului Lăutarul, doamnei Amalia Boari, dar și domnului Bărbuș, Dumitru Bărbuș, coordonatorii acestui proiect. De asemenea, salutăm prezența în mijlocul nostru a doamnei inspector general, doamna Andra Bică, dar și doamnei inspector Adina Dobrete, pentru că sunt alături la fiecare festival în județul nostru. Acestea fiind spuse, n-am să mai lungesc foarte mult vorba și propun să începem festivalul nostru, nu înainte de a anunța juriul celei de-a 14-a ediție a Festivalului Lăutarul. Așadar, doamna profesor Elena Stoica, cea care a păstorit destinele Festivalului Lăutarul timp de 10 ediții, este președintele juriului în acest an. Domnul profesor Adrian Zamfir, profesor la Liceul de Arte Victor Giuleanu din Râmnicu Vâlcea și, nu în ultimul rând, domnul profesor Alin Pavelescu, managerul Centrului pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Vâlcea. De asemenea, mulțumim încă de pe acum orchestrei profesioniste Rapsodia Vâlceană, domnului dirijor Nicolae Caliu, pentru acompaniamentul orchestral din această seară de festival. Așadar, vom începe Festivalul Lăutarul cu primele două tarafuri participante la festival. Taraful Mircea Enache din Morunglav, județul Olt, este condus de domnul profesor dr. Liviu Enache de la Catedra de Instrumente Populare a Școlii Populare de Arte din Slatina. Taraful se laudă cu numeroase premii, printre care amintim locul întâi la Toamna Severineană, premiul de excelență al Centrului Creației Olt și premiul întâi la Festivalul Folcloric al Cântecului și Dansului Românesc din Bulgaria. Vor prezenta în concurs suite vocali instrumentale tradiționale din Valea Oltețului. La secțiunea pentru soliști instrumentiști vor participa Luiza Enache, câștigătoare de premii întâi la festivaluri din foarte multe județe, printre care amintim județul Olt, județul Gorj, iar în concurs ne va interpreta Balada de pe Olteț și Sârba de la Oltețan. Așadar, vă rog să-i primiți cu aplauze la cea de-a 14-a ediție a festivalului nostru pe membrii tarafului Mircea Enache din Morunglav, județul Olt. Bine ați venit și mult succes în festival! Thank you.
trăit, unde stau și îmi aduc amintele. Uite câte nașoare făceam, câte unde mai iubeam, câte nașoare făceam, câte unde mai iubeam. Noaptea pe săpe și ploi, eu sărac ca un fulpoi, peste gradul mânerelor, mă duceam la geamul lor. Aveam o măciucă mică, făcută din cor de bucă, băteam cu măciuca-n geam, până eu scoteam afară, eu scoteam afară, din casă făceam dragoste frumoasă. Uite, apoi luau drumurile, m-aștepta și altele. Apoi luau drumurile, m-aștepta și altele. Alei primi între multe, parcă erau toate vorbite. Parcă ieșeau de îmbrăcate, în grămășuță de noapte. Cu sute multe măioare, ca pietruțâță de goare. Se uitau cu foc la mine, mă făceau să-mi ies din fire. Cum e mare, cum am fost, băiat tânăr și frumos. Tele, uită, eram ca un armăsat, când îl iubesc și mintea. Îneau vremurile mele, ce n-ai ca să fiu cu el. În băiul nopții de vară, nu putea lumea să doarmă, să răpini, să mă latre, când prin față, când prin spate, cu măciuca mi-l opream, dar mai răi îl redam. Noaptea pe la miezul nopții, deja lumea striga hoții, uite hoții, uite hoții, nu e lumea adevărat, că eu sunt la sărutat. Mere, uite, după fete frumușele și de peste tinere, după fete frumușele și de peste tinere. Samaria Dumnezeu, nici nu ninge, nici nu pa.
cade cât o picătură și bate într-o lună. Thank you.
Taraful Mircea Enache din Morunglav, județul Olt, le dorim mult succes atât în cadrul festivalului Lăutarul, cât și la celelalte manifestări la care vor ajunge. Din județul Olt mergem în județul Harghita, de acolo de unde vine taraful Rapsozii Varvigiului sub cetate. Veniți tocmai din inima Transilvaniei, aici la Drăgășani. Membrii acestui taraf sunt conduși de Doru Viorel Ciubâcă, artizanul multor isprăvi, între ghilimele fie spus, culturale și conducătorul unor ansambluri valoroase din județul Harghita. Ne vor prezenta în cadrul concursului jocuri populare de pe Valea Mureșului Superior din bazinul Topliței. Țărănească de doi, boierească, ștraier, învârtită și știoapa. În concurs vor evolua la secțiunea soliștilor vocali Liliana Luncan cu doina Trag la rău ca și la bine și ștraierul Dragomir cu cine joc. Iar la acordeon, solistul instrumentist Viorel Ciubâcă, iar la vioară Vasile Colcer. Așadar, membrii ansamblului Rapsozii Varvigiului, membrii tarafului din subcetate județul Harghita. Mult succes! Draglară, ca
și la bine. Lasă drag, că n-am pe nimeni. Unde-așa pe cineva, aș mai trăi atâta. Rău e, Doamne, dacă nu dragostea cui să-ți-o spun. Rău e, Doamne, dacă n-ai dragostea cui să-ți-o dai.
cine e ca mine. Bine știți, Festivalul Național de Interpretare Lăutarul se bucură de două secțiuni, și anume secțiunea tarahurilor și secțiunea soliștilor vocali și instrumentiști. După secțiunea celor două tarahuri pe care le-ați putut vedea aici pe scena festivalului, urmează secțiunea soliștilor vocali. Așadar, vom asista în continuare la un adevărat regal folcloric. De ce spun acest lucru? Deoarece vom face un periplu muzical prin foarte multe zone ale țării. Înainte de a începe, permiteți-mi să amintesc încă o dată organizatorii acestui eveniment. Îi mulțumim încă o dată domnului primar Cristian Nedelcu pentru efortul pe care îl face în fiecare an pentru ca acest festival să reziste aici la dumneavoastră, la Drăgășani. Mulțumim Centrului Județean pentru conservarea și promovarea culturii tradiționale Vâlcea, domnului manager Alin Pavelescu, dar și coordonatorilor proiectului, doamnei Amalia Boari și domnului Dumitru Bărbuș. Nu în ultimul rând, înainte, permiteți-mi să amintesc încă o dată și juriul acestui festival, doamna profesor Elena Stoica, președintele juriului, domnul profesor Adrian Zanfir de la Liceul de Arte Victor Giuleanu din Râmnicu Vâlcea și domnul profesor Alin Pavelescu. Așa cum vă spuneam încă în debutul acestui festival, orchestra profesionistă Rapsodia Vâlceană este cea care va asigura acompaniamentul în acest festival. Îi mulțumim maestrului dirijor Nicolae Caliu pentru că strunește atât de bine această orchestră aici la noi la Vâlcea. Așadar, iată, îi prezenți și în acest an la dumneavoastră la Drăgășani, la cea de-a 14-a ediție a Festivalului Național de Interpretare Lăutar. Acestea fiind spuse, le dorim încă o dată mult succes membrilor tarahurilor pe care tocmai le-ați văzut aici pe scenă și mergem la secțiunea soliștilor vocali.
Prima solistă care va urca aici pe scenă este mică, dar să știți că esențele tari se țin de cele mai multe ori în sticluțele mici. De ce? Pentru că pe cât este de mică, pe atât cred eu că este de talentată, iar de acest lucru vă veți convinge și dumneavoastră în cele ce urmează. Amelia Olteanu este numele ei și vine din județul Olt, mai exact din Balș. Este eleva Școlii Populare de Arte din Slatina, la clasa doamnei profesor Victorița Cică. Este câștigătoare a numeroase premii importante, printre care amintim Marele Premiu la Festivalul Internațional de Folclor la Poalele Muntelui din Tismana, Marele Premiu la Festivalul Mândre Ce Cântece Străbune, Premiul Întâi la Festivalul Armonii Românești de la Piatra Neamț, iar lista poate continua. În concurs va prezenta balada lui Brâncoveanu și cântecul Mai la deal de Bobicești. Așadar, alături de orchestra profesionistă Rapsodia Vulceană, primiți-o cu aplauze, dorindu-i mult succes în același timp pe Amelia Olteanu din județul Olt. Cel neîmpăcat, pașa cel neîmpăcat. Bine vorba nu sfârșa, turci în casă năvălea, pe toți șase mi prindea și ducea te închidea. La Stambul, într-unul mare ce se înalță spre soare, pe malul Bosforului, lângă foișorul lui, sultanul îi aducea și începea de-i judeca. Thank you.
mulțumesc mult!